Oare Venom a dispărut cu adevărat pentru totdeauna? În filmul Venom, The Last Dance, la final, Venom se sacrifică alături de xenofaci pentru a-l salva pe Eddie. La prima vedere, pare că Venom chiar a murit, însă filmul ascunde mai multe indicii care sugerează că întoarcerea lui este încă posibilă. Toată lumea știe că Venom are o putere de regenerare incredibilă. Dacă supraviețuiește chiar și o singură picătură din simbiotul său, el poate reveni. Exact asta s-a întâmplat și în primul film Venom. După incendiul în care toți au crezut că a fost distrus, o mică picătură rămasă pe inelul lui Eddie a fost suficientă pentru ca Venom să se întoarcă. In Venom, The Last Dance appear an indiciu Aceminator. Când Venom plătește cu o monedă într-un magazin, lasă pe ascuns o mică picătură din lichidul său negru pe acea monedă. Mai târziu, soldații din Area 51 duc acea probă într-un laborator, iar la finalul filmului o mică creatură neagră iese dintre dărâmături. Este posibil ca Venom să se fi transferat acolo și să se refacă încet. Tot ce îi mai trebuie este o nouă gazdă pentru a reveni complet. Mai mult decât atât, în scena de după genericul din Venom 2, Venom lasă o altă picătură din simbiotul său în MCU, ceea ce ar putea reprezenta începutul revenirii sale într-un alt univers. Așadar, moartea lui Venom ar putea fi doar o diversiune. Până la urmă, cum ar putea Sony să renunțe atât de ușor la un personaj atât de popular?